Turnul înalt de 110 metri, care ars de la jumătate în sus, era izolat cu rășină. Focul care a cuprins turnul se manifesta mocnit, iar pentru asta a fost nevoie de intervenția unor mașini de pompieri cu substanțe speciale. La fața locului s-au deplasat două autospeciale din cadrul secției de pompieri turceni și o autospecială din cadrul detașamentului de pompieri Târgu Jiu, sprijiniți în operațiunea de stingere de către serviciul privat pentru situații de urgență al complexului energetic turceni. Dificultatea intervenției a constat în faptul că, după cum am precizat, turnul avea aproximativ 110 metri, incendiul se manifesta undeva de la 50 de metri, între 50 și 80 de metri înălțime. Incendiul a izbucnit în jurul orelor 21 în zona unde lucrează la secția de desulfurare a blocului energetic 6, 15 muncitori belgieni angajați ai unei firme austriece. Din fericire, nu au existat victime. Cei care lucrau în momentul respectiv erau pe schele, au văzut la timp incendiu și au coborât. Nu avem nici răniți, nici, ferească Dumnezeu, de morți, așa că singura noastră problemă este paguba care s-a produs cu arderea a 60 de metri de coși. 60 de metri, a mai rămas decât schela metalică, el trebuie reconstruit, dar ne bucurăm din tot sufletul că n-am avut victime de niciun fel. Sunt pagube nu din partea noastră, din partea belgienilor, probabil sigur au o asigurare. Din punctul de vedere al complexului, nu sunt pagube. Dar întârzie lucrarea acestui? Nu, lucrarea pentru blocul 6 chiar era într-un stadiu avansat, deoarece s-a pus în funcțiune lucrarea la blocul 4, la blocul 5, blocul 3 urmează să fie pus în noiembrie, iar blocul 6 trebuia să fie finalizat la sfârșitul anului 2013, deoarece până atunci sperăm să finalizăm modernizarea la blocul 6. Deci nu este nicio întârziere, nu aș putea spune că sunt pagube. Pompierilor le-a luat mai bine de 2 ore pentru stingerea incendiului.